Bună, dragilor, la o nouă rețetă cu zâmbetul pe buze. Și cum să nu fim cu zâmbetul pe buze când este foarte cald afară? Mă, dar nu că e cald. Deci e nebunie aici. Deci e rupere de căldură. Și ce am zis eu? Mă, cald, dar mai mergi la un grătar, mai e o zi onomastică, mai vine vecina la tine. Ce pregătim dulce ca să nu stăm foarte mult la cuptor, să nu încălzim în casă cu cuptoarele aprinse. Și am găsit soluția. Pișcoturile acestea faine pentru tiramisu. Crema de vanilie, care este foarte simplă, să face pe foc, pe aragaz, deci nu stai foarte mult la gătit. Și bineînțeles că zmeurică. Adică să vă puneți căpșuni, ce fructe vă plac, dar eu am ales zmeura. Este mai parfumată. Ce facem? Pregătim niște lapte, deci nu-i pe cantitate. Vă faceți acolo crema de vanilie. Așa, pregătim folia, întindem folia și o pregătim aici ca să întindem pișcoturile. Bun, deci am întins folie pe masă, ne luăm laptele, îl aromatizăm. Eu aici îi voi pune puțină vanilie. Voi puteți să-i puneți ce doriți voi, în funcție de preferințe. Coajă de lămâie, coajă de portocale, vanilie. Bine, nu v-aș recomanda rom. Laptele să fie călduț. Eu am pus aici cam, să zic așa, jumătate de kilogram. Și începem și punem de pișcoturi, foarte puțin așa în lapte, da? Deci nu mai mult, așa doar o tentă. Și îi punem să zic, cred că ar merge în 3 straturi. Uite, așa facem. Deci îi ducem în 3 straturi, da? Și ne ducem așa până la capăt. Nu îi însiropăm foarte tare, da? Doar puțin așa, cât să-și ia, cât i-ai băgat și îi scoți, da? Deci uitați cum fac eu. Îi bagi și îi scoți. Am eu o prăjitură extraordinar de faină. Am să vorbesc mai puțin. Sunt anumite doamne care tot îmi zic, Marleno, vorbești mult. Dar dacă eu nu ți-aș spune cât să ții biscuiți aceștia și tu îi bagi acolo și să înmoaie prea tare sau să înmoaie prea puțin, păi nu e normal să-ți explic, draga mea. Dar vezi tu, sunt anumite persoane care nu, sunt mai sensibile. Deci mergem așa până la capăt și ne ducem cât dorim rulada să fie de groasă, nici foarte groasă, că pe urmă o să iasă o felie foarte mare. Cred că din 3 pachete de acestea, cred că ne ducem cu toată rulada. După ce am întins biscuiții, da? Eu îmi iau un poș, bineînțeles. Voi puteți să faceți fără, adică nu-i neapărat, da? Eu așa sunt obișnuită să lucrez și îmi pun așa o cantitate generoasă din toată crema asta de vanilie care am făcut-o. Nu ne ducem nici foarte gros stratul de vanilie. Așa cu asta eu întind mai ușor, îmi uniformizez mai ușor stratul ca să mă asigur că mă duc într-un strat uniform. E foarte fain să lucrezi așa, pe cât posibil. Mai e nevoie să mai umplem, văd. Deci eu aici am făcut crema de vanilie din jumătate de kilogram de lapte, 2 ouă, 60 de grame de amidon și 70 de grame de zahăr. Deci să știți că nu este foarte dulce. Din ce vă dați seama, 70 de grame de zahăr și este perfectă exact pentru cantitatea aceasta de pișcoturi. O punem toată așa frumos, perfect. Și acum bineînțeles că luăm spatula și uniformizăm, da? Ne ducem și uniformizăm frumos cu spatula. Bun. O să iasă o ruladă extraordinară. Bun, ne-am dus, am uniformizat și acum ce facem? Acum luăm minunățile astea de zmeurici și le așezăm așa, pe 2 rânduri, ne ducem doar cu 2 rânduri, da? Două rânduri este suficient. Hai să mai pun și câte jumătate așa printre ăștia ca să cumva să
să acopere golurile. Ok. Și dacă tot am terminat, una merge la mine. Aha. Îți mi-uric că asta e roșie, precum sunt obrăjorii mei. Ce facem acum? Ne ducem, da? Nu strângem foarte tare, dar din aproape în aproape. O rulăm, ok? Din aproape în aproape. O rulăm așa frumos. Perfect. Bun, bun, bun. Și când am ajuns aici la capăt, ne ducem. Ia să o trag eu puțin ca să mă vedeți. Așa, da. Când ajung aici la capăt, mă asigur că strâng bine. Da, am făcut o babană de ruladă frumoasă așa. Perfect. Și acum ce facem? Mergem cu ea direct la frigider și măcar să zic așa, 6 ore, măcar să stea la frigider. Ok, deci rulada noastră este gata. Uitați ce spectaculos arată. Deci e nebunie. Ce facem acum? Hai să-i dăm un pic un decor. Așa. Am un pic de frișcă bătută și eu o să fac un decor aici, am să vă arăt. Deci o dăm cu frișcă frumos. Puteți să o lăsați și așa, să știți că nu-i... Deci puteți să o lăsați și așa fără probleme, doar că îi dau un strat subțire de frișcă. Ok, ne întoarcem și pe partea cealaltă. Sper că mă vedeți, da? Eu pe aici mai am eu tot felul de... Deci dacă sunteți cofetărese și totuși așa, deci vă recomand, sunt un fel de din acestea de plastic care vă ia foarte, mai ales dacă e rotund, deci vă ia foarte, foarte, foarte fain, foarte fin, vă uniformizează, mai ales când aveți pe rotund, pe semicerc, cum ar veni. Ok, vă ajută foarte mult să finisați frumos. Bun. Ok. Și ce facem acum? Eu am aici, cum tot fac blaturi de la Red Velvet și cum ce-mi rămâne, da? Și o să pun un strat așa de firmitură din asta de Red Velvet deasupra. Curățăm pe urmă, bineînțeles. Punem mult așa, ca să mă asigur că am de unde să-i dau, să iasă frumos.